Romano-catolicii și reformații sărbătoresc la acest sfârșit de săptămână Paștele. Cu acest prilej, preoții romano-catolici și reformați au vorbit despre semnificația sărbătorii Învierii Domnului în cadrul emisiunii Cuvânt de Învățătură. Vremurile acestea se pare că evenimentul principal este epidemia, pandemia. Este în centrul vieții oamenilor, în centrul vieții multor oameni. Și parcă sărbătorim doar un pic Paștele, puțin, lateral. Nu este în centru, învierea Domnului nostru Iisus Hristos. De fapt, evenimentul Paștelui, evenimentul învierii Domnului nostru Iisus Hristos, este mai presus de toate evenimentele istorice, chiar și deasupra pandemiei. Există o mulțime de știri care se revarsă asupra noastră în fiecare zi. Deși vestea principală este Iisus Hristos a înviat, este deasupra tuturor evenimentelor, a fost și va fi mereu. Vă doresc tuturor pacea și liniștea pe care doar Domnul nostru Iisus Hristos cel înviat ne-o poate da. Suntem, iată, în celebrarea acestei mari sărbători a Paștelui. Timp sfânt este sărbătoarea sărbătorilor, așa cum o numea și Sfântul Francisc de Assisi. Am ajuns să celebrăm această sărbătoare după un drum de pregătire, care a fost prin postul mare. Paștele este sărbătoarea speranței că moartea nu este ultimul cuvânt, ci moartea este doar trecerea la viața veșnică pe care ne-o aduce Iisus Hristos. Hristos a înviat. Pace și bine! Paștele este cea mai importantă și cea mai veche sărbătoare a creștinismului și comemorează evenimentul fundamental al creștinismului, învierea lui Iisus Hristos. Fie ca bucuria învierii Domnului să vă aducă în suflet liniște și pace, fie ca Paștele să vă întărească în încrederea și speranța. Hristos a înviat, vă urez sărbători frumoase! Ediția specială a emisiunii Cuvânt de Învățătură va fi difuzată la TV Sighet sâmbătă de la ora 18 și duminică de la ora 13.